pielea, prin întinderea și suprafața sa, deține primul loc între celelalte organe, având nu doar un rol estetic, ci fiind și un organ cu numeroase roluri și funcții vitale, printre care funcția de protecție, termoreglare, funcții secretorii sau imunologice. Astăzi pielii se acordă o atenție specială, fiecare dorindu-și un ten mai frumos, mai radiant și lipsit de imperfecțiuni. Eu încurajez frumusețea naturală, nu cea după tipare, pentru că o piele curată, tânără, tonică și îngrijită, cu volumetria corectă, este mult mai apreciată. Sunt mereu la curent cu cele mai recente cercetări și tendințe în domeniul dermatologiei și țin cont de feedback-ul pacienților mei. Iau în considerare ingredientele din produse și le evit pe cele care pot cauza iritații sau alergii. Atunci când aleg produse dermatocosmetice pentru pacienții mei, iau în considerare nevoile individuale ale fiecărui pacient și aleg produse care sunt potrivite pentru tipul lor de piele și pentru problemele lor specifice. Glicerina, pantenolul sau niacinamida vor fi mereu ingrediente importante pentru pacienții cu piele sensibilă. Motiv pentru care de fiecare dată când vine vorba de pacienții cu piele sensibilă, aleg produsele Cetaphil, aleg Galderma. De ce? Pentru că aceste produse au studii științifice în spate și metodă excelentă de a proteja pielea sensibilă. Galderma este o companie de succes dedicată exclusiv inovației în dermatologie. Cetaphil oferă o gamă largă de produse de înaltă calitate care sunt formulate special. Produsele au făcut parte din opțiunile mele terapeutice încă de la început. Vă pot spune că Cetaphil Pro Spot Control, crema hidratantă cu SPF 30, este crema fără de care nu-mi pot imagina activitatea. Produsul meu preferat, Cetaphil, este loțiunea de curățare, pentru că asigură în același timp o curățare delicată, dar și o hidratare a pielii, fără senzația că strânge. Am fost prima care l-a încercat și am simțit toate efectele lor absolut minunate pe pielea mea, care la fel este una sensibilă. Este potrivit majorității tipurilor de ten. Gama Cetaphil Spot Control este gama care mă ajută zilnic în tratarea pacienților cu acne. Produsele din această gamă reglează excesul de sebum, oferind în același timp hidratare și protecție împotriva efectelor nocive ale radiațiilor UV. Ce apreciez enorm la produsele Cetaphil că sunt susținute de studii clinice care sunt în număr de peste 500, în care au participat peste 30.000 de pacienți și s-au focusat foarte mult în inovație pentru a ajuta la recuperarea barierei cutanate. Produsul meu preferat este Cetaphil loțiune hidratantă, deoarece asigură o hidratare intensă a pielii și menține un aspect sănătos. Pacienții mei preferă crema hidratantă de la Cetaphil, dedicată pielii sensibile și uscate. Formula acestei creme oferă hidratare timp de 48 de ore și îmbunătățește bariera cutanată a pielii. Produsul meu preferat Cetaphil este loțiunea hidratantă de zi, bogată în acid hialuronic, pentru că e un produs hipoalergenic, lipsit de iritanți, care hidratează și este potrivit majorității tipurilor de ten. În tratarea rozacei, cu siguranță apelez la spuma de curățare Pro Redness Control, față de care până acum n-am avut niciun feedback negativ. Este gama mea preferată. Produsele sunt special concepute pentru pacienții cu rozacee, dar eu o recomand tuturor pacienților cu piele sensibile. Produsul meu preferat din gama Cetaphil este loțiunea de curățare, pentru că oferă o curățare eficientă, fără să afecteze bariera cutanată. Este de asemenea produsul care a câștigat cea mai multă popularitate în rândul pacienților. Produsul preferat al pacienților mei este Cetaphil loțiune de curățare, deoarece nu cauzează iritații sau uscăciuni și asigură o piele curată și hidratată. Pentru mine, Galderma este partener de încredere, care de-a lungul timpului m-a ajutat să devin medicul care sunt astăzi. Cetaphil oferă o gamă largă de produse de înaltă calitate care sunt formulate special pentru pielea sensibilă și care sunt bine tolerate chiar și de pacienții cu probleme de piele sau alergii. Datorită reputației lor și a faptului că sunt recomandate de medici dermatologi din întreaga lume, Cetaphil este alegerea numărul 1 pentru îngrijirea pielii sensibile. Cetaphil este alegerea numărul 1 pentru îngrijirea pielii sensibile. Aleg produsele Cetaphil, aleg Galderma. Aleg produsele Cetaphil, aleg Galderma. Aleg produsele Cetaphil, aleg Galderma. Cetaphil este alegerea numărul 1 pentru îngrijirea pielii sensibile. Sunt onorată să fiu ambasador Cetaphil.